Încă un artist celebru s-a stins din viață. Gabi Luncă a murit noaptea trecută după ce s-a infectat cu SARS-CoV-2. Interpreta era internată la secția de terapie intensivă a Spitalului Județean Ilfov. Inițial a dat semne că își revine, însă boala a luat o turnură neașteptată. Moartea artistei a venit la mai puțin de 24 de ore după ce Nelu Ploieșteanu a fost răpus de coronavirus și la o săptămână după decesul Corneliei Catanga. Mama mea e florăreasă, se scoală de dimineață. Gabi Luncă s-a stins ieri seară în jurul orei 20:30. Fusese internată în urmă cu mai bine de 2 săptămâni la Spitalul Matei Balș din capitală. A fost transferată apoi la Spitalul Județean Ilfov, unde i s-a găsit un loc la secția de terapie intensivă. Starea ei părea că se ameliorează, însă boala s-a agravat în ultimele zile. Într-un mesaj pe Facebook, fiica artistei, Rebecca Onoriu, a spus că mama ei s-a reunit acum cu regretatul ei soț, acordeonistul Ion Onoriu. După 23 de ani din nou împreună, cântă împreună celui pe care l-au iubit și l-au slujit o viață întreagă. O să ne revedem! Foicică de alun, la cârciuma de la drum, găsești cât un om bătrân și un păhărel de vin bun. Născută în 1938 într-o familie de muzicieni, Gabi Luncă și-a început cariera la vârsta de 17 ani. 4 decenii a fost una dintre cele mai apreciate interprete de muzică populară și lăutărească din țară. De la începutul anilor 90 a început să cânte muzică religioasă. Gabi Luncă ar fi luat virusul de la o menajeră, potrivit familiei. Pe toată durata internării, artista a avut nevoie de oxigen suplimentar pentru a putea respira. Moartea artistei a venit la mai puțin de 24 de ore după ce și renumitul lăutar Nelu Ploieșteanu s-a stins pe un pat de spital. Eu cânt de o viață întreagă pentru voi. Bună seara! Artistul, care refuza să creadă în virus, a continuat să cânte în plin scenariu roșu la un restaurant din Slănic, Moldova. Apropiații spun că a început să se simtă rău după o petrecere de 8 martie. În ciuda insistențelor medicilor, maestrul a refuzat internarea, dar la nici 24 de ore a ajuns din nou la spital. Avea o saturație de 50%, iar plămânii erau afectați în proporție de 70%. Asta pe fondul unor probleme pulmonare mai vechi provocate de fumat. Nelu Ploieșteanu a murit cu un regret. Înainte să fie intubat, a mărturisit că și-ar fi dorit să mai aprindă o lumânare la mormântul singurului său fiu, Mihăiță, mort în urmă cu 3 ani. O poveste absolut incredibilă. Chiar băiatul lui în copilărie a suferit, a rămas paralizat și povestea Nelu asta deseori. Un medic i-a spus atunci: lasă fereastra de la cameră deschisă, îl trage curentul pe copil, moare și ai scăpat. Ca o coincidență tristă, Nelu Ploieșteanu a murit la o săptămână după o altă cântăreață de muzică de petrecere. Catanga fusese și ea diagnosticată cu COVID. Pentru că ultimul test COVID a fost negativ, Nelu Ploieșteanu va avea parte de slujbă religioasă. Va fi înmormântat duminică la cimitirul Străulești 2, alături de fiul său.